Avem 10 zile, mai multe ca oricând. Avem 4 cinematografe, Cinema Eforie, Cinema Union, Hollywood Multiplex București Mall și Cinema Elvira Popescu. Avem 111 filme, cred că e un număr norocos. Avem peste 40 de ateliere, un bal mascat foarte mare, seminarii pentru părinți și profesori, dar și ateliere la care pot participa atât părinții cât și copiii. Avem 8 secțiuni anul acesta, o secțiune competiția internațională, unde avem și 2 jurii care prezidează. Avem panorama și retrospectiva, vechile secțiuni și o nouă mini-secțiune pentru adolescenți, pentru că publicul de la prima sau a doua ediție Chinodisea deja a crescut, copiii au devenit adolescenți și am dorit să le oferim și lor o alternativă în cinematograf. Bine ați venit, dragilor! Așteptați cu nerăbdare? Ce așteptați cu nerăbdare? Filmul? Ce film oare rulează ăsta? Tu auzi cântecul mării. Sunteți pregătiți? Și atenție! Luni suntem cei mai buni. Întindem o mână să ajungem la lună. Ne întindem pălmuțele să culegem toate steluțele. Apoi ne facem din 5 mai mici și începem să tropim ca niște adevărați uriași elefanți mici. Dad said I'm in charge, that there's no going in the water. Ah! Dad! Ugh, Granny. She's going to try and make us move to the city. Avem o temă foarte specială, magia uitată a lumii. Avem filme încărcate cu magie, filmul care deschide Chinodisea, Cântecul Mării, în regia lui Tom Moore, care a fost de asemenea nominalizat la Oscar pentru cea mai bună animație, precum și celălalt film al lui Tom Moore, The Secret of Kells. Este încărcat de folclor și de mitologie celtice. Este un film extraordinar care deschide o lume întreagă pe marele ecran și urmează mai multe filme în competiție, dar și în celelalte secțiuni unde magia este personajul principal. Hypnotism, an ancient art explained. I reserve that book. Find it! That's the book! You, come back! Hypnotism is an ancient art. You can't go. I changed everything for the better. Give me that book. What book? De multe ori sunt foarte surprins de aceste filme. Atunci când reușesc să văd, că nu văd foarte multe. Ligia este cea care merge la Berlin, la Cannes și vede filmele. Dar pot să spun că sunt excepționale, adică emoții. Anul trecut am stat de câteva ori în sală, am plâns la film. Adică atât de bine făcute, atât de bine jucate. Sunt regizori care sunt și fac filme, doar filme de copii. Das sind wir. Und das ist Quatsch. Oh, der Durst. Unser Nasenbär. Zusammen sind wir die Nasenbärbande. Und wir haben die tollsten Omas und Opas der ganzen Welt. După ce închei selecția îmi dau seama ce anume predomină, ce leitmotiv predomină în filme. Și da, cam asta. Altfel ar fi foarte complicat, pentru că nu găsești atât de multe filme bune pe o temă pe care ți-o predefinești. Once upon a time, there was a little prince who lived on a planet that was scarcely bigger than himself.
I thought I'd never find anyone who wanted to hear my story. If you please, draw me a sheep. What was a kid doing there in the desert? There was no mention of life on any other planets. An asteroid B612. Am venit pentru un atelier de film, în principiu cumva orientat spre montaj, pentru că noi venim din zona montajului și ne-am gândit să vorbim despre mijloacele specifice cinemaului și apoi să intrăm în zona de montaj cu specificitatea limbajului filmic prin montaj, să ajungem la efectul Kuleșov, așa, generic numit. El există, efectul Kuleșov, evident. Cam despre asta e vorba, faptul că punând două imagini într-o ordine sau alta, creezi o stare, un efect, o poveste diferită față de alte imagini. Adică în funcție de cum le pui, cum le aranjezi, cum le ordonezi, se modifică cumva și starea și intenția, și semnificația, și ritmul, și adică sunt cumva incluse în povestea asta. E o primă fază, adică Da. un E un prim punct de nivel. plecare. Da, exact. Un punct de plecare și e și actual, adică se poate discuta de efectul Kuleșov inclusiv în reclamă, astăzi. Ceea ce, nouă ni s-a părut cumva important. Esențial despre montaj. And the little prince, he was very fond of sunsets. Did you finish your study work? Not exactly. I made a friend. If you study hard and you stay completely on track with the plan, you can spend some time with your new friend next summer. Chiar discutam acum în fața cinematografului cu alți colaboratori din industrie, scenografi sau alți regizori. Nu știu ce să spun exact de ce nu avem film pentru copii românesc. Cred că sunt mai multe motive. În primul rând, cred că e o chestiune și financiară, pentru că, în general, filme pentru copii sau scenariile astea au production value, au nevoie de mai multe resurse și știm foarte bine că în România poți să ajungi până la un anumit nivel cu finanțarea. Mai departe trebuie să te descurci în afară și ar fi complicat de a controla artistic genul ăsta de film. Și în al doilea rând, cred că, bine, e o problemă și de, cumva, alegerea regizorilor. Pentru că trebuie să-și propună cineva, trebuie să aibă un scenariu care să fie bun. Poate e și o frică, cumva, pentru că festivalul, pentru că filme pentru copii nu prea au nevoie de festivaluri ca să aibă o piață. Pe când noi suntem obișnuiți să avem nevoie de festivaluri pentru a deschide o piață. Și poate că există niște temeri legate de asta. Eu ce pot să spun este că din experiența pe care o avem deja de 7 ani cu Kinodisea, filmele pentru copii în general sunt mai rare, dar atunci când sunt făcute bine, au piață, nu vorbesc de România, pentru că în România foarte greu să ajungă la cinematografe filmele astea, pentru că e foarte greu să ajungă filme europene în general. Dar în afară există cinematografe, există public. Vorbim Suedia, Olanda, Franța, fac încasări foarte mari. Am avut de nenumărate ori filme la Kinodisea care au depășit 2-3 milioane de bilete vândute în săli, în edițiile anterioare. Și sigur, asta trebuie să fie un semnal pozitiv pentru producătorii și regizorii români. Dar trebuie să existe și o căutare, un scenariu, o tematică. Hallå, farmor, vad har hänt? Farmor bortrövad? Skriver vi bara in farmor på Skalmans kikare så måste vi ju se var hon är. Den bra saken är att jag ser farmor. Hon befinner sig på ett tåg. Den dåliga är att tåget just åkte in i Trollskogen. Trollskogen! Dags att rädda farmor. Întotdeauna am emoții când e ceva nou. Și mai ales am emoții că
Universul copilului este foarte imprevizibil și cred eu că ne sunt foarte, foarte, foarte mult superiori de nouă celor foarte educați. Adică universul lor, dacă ar putea comunica cu noi foarte mult, ne-ar domina. Și m-a provocat foarte tare această experiență să vorbesc copiilor care nu înțeleg foarte bine ce se întâmplă într-un film, despre costume, despre un element tehnic până la urmă și artistic, dar mai mult tehnic. Practic, emoțiile mele sunt delimitate de puterea lor de înțelegere, cât înțeleg ei ce înseamnă acest element în economia unui film și cum ar putea să gândească pentru un viitor al lor într-un final. Am observat că, în general, obiectul adevărat este mult mai impresionant decât un desen sau să le vorbești. Și m-am gândit că copiii ar trebui să perceapă acest element artistic, să zic, gândindu-se la el, raportându-se la o poveste, la un scenariu, de fapt, cum ne raportăm noi cei mari, la o poveste pe care o iei în cap și fiind mai multe fetițe și copii până în 10 ani, m-am gândit să le provoc la costumul unor prințese. Am și adus niște costume care sunt mai aproape de vârsta lor, din Alba ca zăpada, dintr-un spectacol pentru copii, Alba ca zăpada. Din nefericire la noi, nefăcându-se filme pentru copii, a fost mai greu să mă raportez la un lucru chiar legat de film și le-am adus niște costume dintr-un film de oameni mari, așa, nu de copii, din ultimul film pe care l-am făcut acum. Și sper să le folosească, nu știu ce să zic, să vină în breasla noastră și să facă nu neapărat costume, să facă modă, pălării, să fie croitori, să fie, știu eu, accesoriști, pentru că sunt meserii care lipsesc în domeniul nostru din ce în ce mai mult. Și poate acest workshop este un început de a dezvolta această branșă, care la noi deja lasă foarte mult de dorit. Eu, ca scenograf de costume, pictor de costume, îmi e foarte greu să găsesc niște oameni care știu să confecționeze niște obiecte de vestimentație așa cum ar trebui. În general lucrez cu diversi croitori pe care de fiecare dată îi învăț că ar trebui să facă așa sau așa și ca un sisif, tot timpul o iei de la capăt. Tot timpul încep ceva nou și nu termin niciodată. Au început să se mai contureze niște ateliere de costume specializate, dar în general vin dinspre modă. Deci cei care fac aceste ateliere sunt creatori de modă sau croitorese care au mai evoluat puțin și încearcă, îi învățăm să facă ceea ce ar trebui, dar e greu. Dacă ar fi niște școli care să-i pregătească în acest sens, ar fi extraordinar. Le-am pregătit, acum aș vrea să văd cine sunt acești copii și ce vor ei să facă legat de ce le propunem noi. Și aș vrea să le vorbesc vreau să întreb despre poveștile care îi preocupă și le-am adus niște schițe de scenografie și să le povestesc cam ce înseamnă pregătirea unui film, ce înseamnă de la ce pornești, unde ajungi, cât este creație, cât este tehnică, cât este organizare. Acum depinde cât sunt ei de mari și dacă sunt foarte mici, atunci o să-i pun să deseneze și să coloreze. Dacă sunt mai mari, atunci o să le vorbesc altfel. Și la ora 5 mai este o grupă de copii mai mari, care probabil știu mai bine de ce au venit și o să le vorbesc despre alt tip de costume și eventual și despre spații. Am văzut că e și ceva scenografie. Prințesa albastră. Sau vrei albă? Albastră. Albastră. Uite că a mai venit o prietenă. Cum te cheamă? Ioana. Uite, Alea. Ea va fi așa. O să-i faci asta și așa, ca să stea pe ce vezi. Și acum tu își faci rochia pe care crezi tu că îi se potrivește cel mai bine, culorile care le avem aici, da? Ce faci? Cum te cheamă? Ioana, da? Ce câți ani? 7 ani. Și ești în casa? Da, nu, ești mai mare decât tine. Așa. Și de ce vine? Copiii sunt un public care nu prea iartă greșeli. Le observi.
Sunt incredibili și ei percep și simt imediat și sunt sinceri. Și se lasă duși atunci când există o sinceritate a filmului. Da, mi-ar fi plăcut să fi făcut anumite filme pe care le-am văzut în cadrul Kinodisea. Nathan Ellis, the dragon. It's not often we have a mind like yours spring up off the radar. He's mine. Been Nathan's teacher for 7 years. You have successfully earned a place on the United Kingdom math squad. Oh my goodness! I'm going to go and study. I'd really like to carry on teaching Nathan. Really? If that's all right with you. We're just talking, Nathan. You are the cleverest young brains in this country. We will be training with 4 other national teams. Nice to meet you. If beauty is truth and truth is beauty, well then surely mathematics is the most beautiful thing of all. A 1 followed by a 1 turned into a 0. Good work. Everyone?